Domnul Marius, dumneavoastră sunteți cu mobila Da. de la menajeri interne, ce faceți aici? Da. Sigur ai dat, e roșu acolo, arată cronometru. Da. Eu mă asigur că am antecedent. Că nu vorbim degeaba. Da. Practic, începem vlogul săptămânal în săptămâna 5, 6. Nu știu. 5 e acum. Da. Cu niște schimbări majore aici în sediile, să spunem, Crazy Garage și Easy Flow Choppers. Crazy Garage și Easy Flow Choppers acum Ne îmbrățișăm. o să fie mai înfrățiți ca niciodată. O să fie așa. Dar nu putem să spunem, pentru că nu putem să spunem nimic. O să fie o surpriză, muncim la ea, ne străduim foarte tare, dar dacă, cum se vede, o să fie niște schimbări. Da? Și cam atât. Noi o să arătăm pe parcursul vlogului nostru ce se întâmplă, cum se întâmplă, dar puțin, că după aceea să fim surprizați. Da? Corect? Corecto. Corect. Acum lasă-mă în pace că am de aspirat. Ia, să te vedem. Am adus țiava aia, adă-și pe țiava. Mulțumesc. Ești o scumpete de băiat. Ia, maxim. Ia, să vedem. Nu, invers. Da, o să opresc vlogul, că ne facem de râs. Acum am realizat că a venit dita mai ziua de joi, Sfânta ziua de joi, și noi n-am filmat nimic pentru vlogul săptămânal. Să ne fie rușine. Am avut prea multă treabă, Niscu. Prea multe motociclete la treabă, nu? Prea multe camioane, avioane, bărci. Băți. Bărci. Îngerașul meu, bineînțeles că noi, tot la noi ne uităm în continuu. O să vă întrebați, bă, dar ce se întâmplă pe aici? Se întâmplă ceva frumos. Nu pot să vă dau prea multe detalii, că nu pot. Nu se poate. Aici, ca de obicei, numai frumusețe ajung la noi. Ia uite. Ia uite pe aia. Nici nu vreau să aprind lumina. Da, o să urmeze o spălare detaliată, așa ca la carte. Și să vedem ce putem să-i mai facem. E cu un buget așa mai redus și... Na. Covorașe, mașini superbe, scuzate, motociclete. Mai ies afară, că mai ieșim la lumină. Oh, ce frumos aici! Uite frumusețe de mașină aici. Bă, frumoasă mașină. Chiar frumoasă. Efect hidrofob. Asta înseamnă water bidding. Nu shitting, bidding. Așa trebuie să arate mașina. Afară e o zi mai pomenită de mers cu motocicleta. Eu chiar vreau să ies la o tură acum. Gata, Mr. Alex? Cred că e gata ozon. Facem ozon. Ozonificare. Nu mai umbla acolo. Oprește-l. Țineți respirația, că poate nu știați, dar ozonul e... te face să leașe. Adică când intrăm în mașină, întotdeauna trebuie să ne ținem respirația când intrăm, să oprim motorul, dar începem cu portbagajul. Uite o pisică! Pisica!
Ce faci mai pisica acolo? Pe feca! Ia. Ia altul. Și dul de aici. Ce? Scuzate. Mai intra pisica aici? Nu intra pisica aici. Deschidem ușile. Nu băgați nasul. Niciodată. Vai de mine ce curățenie. Marvelous. Miraculous. Blea. Așa. Deci urăsc vremea rece, urăsc. Mamă. Mă duc la domnul Sebi că e vorba de un transport azi cu motocicletă la Harley. La reprezentanța aici. Și vreau să văd care treaba. Aici la băieți în cartier. Să știi că am mai fost 17 de ceva timp. Da, dar știi ce vreau tu? Că avem noi. Nu există așa ceva. Nu. Dacă vrei, te afli pe drumul. Haide, azi. Da? Cameră. Ha? Da, așa. Ia uite. Alege așa, pe lângă femeie. Ce bogăție, frate. Da, mai prezentăm aici niște... Ce ați făcut molul asta? Acheli, săraca. Tu și tu și tu și tu. Hai, treceți la spălat. Stai că am primit un mesaj. De la soția, pe care o iubesc. Așa, Sebi, când facem transportul acela? Transportul. Nu te cred. La Harley. A? Adică eu vreau să dau comandă de mâncare. După masă? Dar tu poți, te descurci? A? Bă, stai, mă, Marius, bă. Dar acolo durează? Aha. Oh. Da. Bine, mai copii. V-am vizitat, am filmat pentru vlog. Da. Frumos. Frumos la voi aici. Și mult mai cald. Hai, bye, bye. Desigur, Sebi, da? Bine. Ce băiat. Băiat, Sebi. Băiat. Harnic. Foarte harnic, Sebi. Cel mai harnic de aici. Face și complimente. La revedere. Bye, bye. Am fost, am venit, am văzut. Și cum spuneam, V6, TFSI, că te cheamă el. Vai de mine, el frumos. Să vezi pe asta și cum o să iasă țiplă. Țiplă. Iap. Ce zici, Alex? Ce? Ce ziceai că? Că puta, mă, ce gai?
Păi dacă n-a mai fost spălată, cine știe de când, Doamne iartă-mă. Of. Așa se face treaba, nu, Alex? Corect? Mașină frumoasă. Numai mașini frumoase. Doar mașini frumoase. Bravo! Bravo, mă, copii! A, dar asta e bombă. E bombă. Cred că e 3000 diesel asta. Da, V6. Iar am vrut să zic ceva, mi-am pierdut gândul. Chiar dacă e o motocicletă mică, ușurică, leagă-o corect, da? Trebuie să o legi corect. Mergem aici aproape, dar leagă-o corect. Ca ea, ti. Despre asta vorbim noi. Să facem lucrurile corect, da? Întotdeauna corect. Să o legi corect, să ai siguranța a ta și a celorlalți. Așa-i? Da. Da. Zici tu da. Da. Da, deci toată lumea este da. Te cheamă eu, arrivederci, bye bye. Ai grijă cu năsucul să nu te găsesc lat. Mă duc la Kaufland să iau de mâncare. Când mă întorc. Tot așa? Da. Ok. Bye bye. Ciao. Nu băga nasul că crăpi acolo. Te cheamă eu. Gata. Nu, gata. Facem închidere de vlog. Scuzați, domnul Alex. Facem închidere de vlog. Oficial s-a terminat săptămâna. Este vineri, închidem. Ne vedem săptămâna viitoare. Alex, te cheamă eu. Ce să... A fost o săptămână plină de bau. Am terminat frumusețea asta, adică e un Audi A8, e extrem de dotat, are tabletă pe spate, nu știu cum, foarte mișto mașina, foarte mișto mașina. Adică s-a prins luminile, s-a prins mai... Da, nu coment. Să trage, să face, a? Și cam atât. De aici, din garajul nebun, nu putem decât să vă mulțumim. Nu uitați, like, subscribe, mai dați și un share acolo că ne ajută. Și să aveți un weekend fain.